Salutare lume! Astăzi am revenit cu episodul 2 sau 3 din seria cu Minecraft. Și nu știu ce mă gândesc asta. Și trebuie să fac acest făcut. Și le-l pun 2 aici am pus. Nu știu ce ai, mă. Să joc singur play pentru a lua ajută și numai ca să schimb numele la deci fapt aș putea, dar chiar stai la mână. Deci n-am luni. Team Fortress-ul apuc de el, că l-am șters, l-am avut mai de mult. Și Dota o să mai joc. Mai mult. Era să... Asta era lui Viena. Da. Aici. Cred că era aici și... He, uite. Cred că ar putea să mă fie cineva pe spate. Da, e totuși joc. Nu prea mai filmat. N-am avut chef deloc. Deci, nici un pic. Plictiseală maximă. Așa, ce frumos. Frumos, ce frumos. Bum, bum. Bam, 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 bam. What? Așa. Așa. Un fost ușor. N-am lân.
Oare de ce am făcut eu asta? Câte spawnă de porci pe aici? Sau nu este? Sau este? Sau nu este? Sau este? Contează. Ble, l-a scat. Din nou. Așa. Bada. Iau modul ăla în care, nu știu cum să explic, aranjează itemele frumos. Nu știu cum se numește. Am văzut la Zekotag un prieten foarte bun, dar nu foarte rău. Așa. Depozitez tot aici. Nu-mi iau chestia de mod. Așa. Pod. Multe multe iteme. Să le păstrez. Mam. Fac foarte că... Să fac și artificii, da. Nu, acum. Fac și astea poate și fără daine. Nu știu care. Și am să iau rotund copac. Trădea de jur. Nu găsesc eu. Oare unde? Nu. Asta de lângă mine. Cobblestone. Ce? What? Aoleu. Ce întâmplă? Să tindem copacul. Mi s-a lăguit într-o dar. Hai mai copacul. Te golezi. Fac și nasola. Și i-am făcut rost de niște frunze. Unde mă? Puțin. Stac. Ei. Nici mai mult. Uite aici. Seara. Seara. Nu dimineața. Seara. Asta e. Deja. E 9 și 20. Și singur. Nu vorbesc cu mine. A intrat un ping pop 21. Cine e ăla? Ăla e un englez. Care contează. Chiar nu contează. Că e englez. Român nu putea să fie. Să vorbească și cu mine. Nu știu cum se vede. Este mic, dar sunt super mic. Gravel! Așa. Și frumos cu router. Că merge mai bine. Mai bine ca pe cap. Așa. Și 1, 2, deci 1, 2, 3, 4. Cam așa. Nu mai fac o rând. Hop. Era o frunză chiar aici. Și tau frunzele. Că am nevoie de ele. Am nevoie de
Oh, frunză. Bam. Nu vreau să încep să vreau să mințit. Nu vreau să că să bei frunze. Serios. Să bei frunze. Da. Ia stai. Nu stau. Deci, ia stai. Că nu stau. Că nu stau. Că să-mi bagi hol. Joc așa, clasic. Da. Cum arată default. Cam la fel. Era faithful. Nu așa. Așa. O scuză. Nu-i pasă. Așa. Deci am filmat și un video de LOL. Și e cam o oră. Am stat într-o seară până la 2 să iau uploadeze și abia s-a făcut 30%. Și acum se procesează, cred. Și mi-e lene să-l mai pun. Să-l pun mâine. Hai că sâmbătă o să-l pun. Mai cum mâine, da. Mâine. Și posta tot sâmbătă îl pun. Hai că mâine. Dar chiar de cât timp filmez? Nu contează. Cam de 5 minute? Nu. Fac videoclipul de cât am chef. Că nici nu știu cât are. E bine, nu contează. Dacă vrei să nu te riști, nu te duce la fine, mă uit la gata în locul. Și am ciudat chestia asta. Dacă eu n-am bani, nici mai devreme. Ciudat. Aici mai fac ceva. Să nu rămână gol. Te spun niște toți multe de multe. Am puține multe. Așa. Shit. Trebuie să fac că nu trebuie. Fac că nu. Să niște liane. Și bam, piu, pam. Bam, piu, piu. Am liane, am două. Să pun. Da, te. Aici și aici. Perfect. Așa. Așa, și acum gata. Acum, așa. Deci, ce? Nu sunt de alea bune. Nu este de alea bune. Am făcut acum și aici și fac așa ceva de gen. Cascad. Bun. Ok. Până aici. Uite și acolo și nu vine mobil. Fapt că asta e. Spune că este peaceful. Zău, am pe peaceful. Da. Trebuie să fac un pat. Și pentru asta trebuie. Asta e o masă. Zău, am una. Perfect, una. Și de folosit.
Vai, vamos lá. Ai, sério. Tranquilo. Nossa. Deixa eu ativar. Tô saindo lá. Nossa, tá vendo? Tá. Amor. Oh yes, baby. Ali foi. Lá. Não. Tá. Tá bom. 1, 2, 3, 4, já. Jardim.
Aha. O, nu. O, nu. O, da. Și pâine. Fie. Așa. Puf. Yes. Că două și... două, trei, nu. Așa. Nu aici. Nu aici. Nu aici. Nu aici. Da. Merge așa. Acum, da. Gata. Asta. Unde-i sabia? Hai. Regulă. Prezentabil. Mam. Ah, nu. Știam că o... Trebuie să iau un cabăl. Să lemn. Deci, iau lemn. Cam puțin, dar ajunge. Au. Ok. Asta, deci, mă pe aici. 1, 2, 7, 9, 5, 8, 3. Mă.
Gata. Da, domn. Uite, mă. Ești la copil. Copil. Mă, ce plictiseală este. Mare plictiseală. Stai, 4 frame-uri, 2 frame-uri. Gata. 30. Nu, ne. Ok, până aici, așa. Dar chiar am așa și pe o mapă de parkour, care tot n-am pus videoclipul, 3 videoclipuri să pun. Mâine. Ok. Yep. Sus. Dar nu urc în jos. Ok. Așa. Pum. Gata. Acum stack-ul ăsta folosim. Așa. Familia Petre. Așa și torți. Trebuie torți. Carbone. 6 torțe. Yay. Ok, deci asta trebuie să dispară. Trebuie să termin și videoclipul ăsta. Ok, multe de făcut. Chiar multe. Bun. Gata. Frumos așa. Aici. Gata. Și aici folosim prea multe torți. Bam. Eu. Bam. Uie. Bam. Fie lumină total. Adică contează. Așa. Cam mult. Nu contează. Așa. Trebuie să... Ok. Deci, pe aici trebuie... Uite ce perfect! La. Blub. Ușa. Ok, eu pun așa. Ok. Op. Așa și acolo pun un as, pe intrare, da, așa. Secret. Hai că secret. Se vede foarte clar. N-ai văzut. Așa. Deci, cum? Naiba. Ce alege?
Așa. Frumos. Oh, nu. Ceva e neregulă. Uite asta aici. Asta. Chestia asta. Oi, no. What the... Ce? Cum am pus de-a pus asta? Deci vine așa și e bine. Asta, bod. Fie gata. Și aici termin și videoclipul, cred că da. Da, foarte mult da. Deci pun aici unul, aici una, unul pe aici, unul pe aici, pe aici, pe casă și pe aici, unul aici. Respawneze mobi, fac un trapdoor. Două. Așa. Ok. 2, 3, așa. Gata, 2. Acum una. Nu se întunecă. Oh, nu. Așa. Nu e bine. M-a venit lagul. Pleacă lagul. Nu ești invitat. Am the bar. Bine. Bage-te. Odată. Toți șmecheri să sparg. Te sparg. Ești șmecher. De unde? Hai, foarte șmecher. Și o să fac ceva în gen așa și așa. Uita ce frumos! De unde vine? De un pătrățel. Frumos! Un pătrățel las. Pui una, două, trei, cam așa. Una, două, trei, așa e. Două, trei. Ne. Și de aici. Super șmecher. Oh. Ok. Ok. Este ceva. Sunt de șmecher. Nu. Așa. Deci. Deci patolță. Așa. Ok. Bine. Frumos. Ne. Așa. Ce șmecher. Ce știu. Fac asta și până... Oh. What the? Uite-te la el! Ăsta e Superman! Super Creeper. Că să nu copiem ceva. Super Creeper. Deci frumos!
Continuăm episodul următor. Ok. Și cam ăsta a fost episodul acesta. Zău, și acum e chestia asta. Sper că v-a plăcut și